Bine ați venit la Arhitectura Sinelui, locul unde coborâm din zgomotul lumii pentru a asculta ecoul sufletului. Trăim într-o lume în care suntem definiți de roluri, dar dincolo de ele există omul, copilul care am fost, visurile care ne-au format, alegerile care ne-au construit. Astăzi nu vorbim doar despre profesie, vorbim despre cum se construiește un om pe dinăuntru. Alături de mine este doamna doctor Adriana Câmpeanu, președinte Organizația Județeană a Femeilor Liberare. Bună ziua și mulțumesc tare mult că mi-ați onorat invitația de a fi alături de mine și de cei care urmăresc Arhitectura Sinelui, doamna doctor. Mulțumesc mult de invitație, mă bucur că sunt aici alături de tine. E o onoare și o bucurie. Așa cum îmi place de fiecare dată când cineva intră în Arhitectura Sinelui, să spunem așa, îmi place să-l trimit în copilărie. Pentru început, uneori îi trimit la sfârșit când nici nu se așteaptă, dar aș vrea, Adriana, să ne spui cum erai tu ca și copil, ce-ți plăcea să faci și mai ales ce-ți plăcea să faci fără să te pună nimeni. Întorcându-mă în timp, copilăria până la 12 ani, deci copilăria în sine, mi-am petrecut-o în orașul Constanța pe vremea epocii comuniste. Prin urmare, mi-e greu să-ți spun că puteam să fac foarte multe lucruri, dar ce îmi plăcea, încep cu sfârșitul, ce îmi plăcea să fac, îmi plăcea să mă joc, ca oricărui copil. Adică aș fi făcut orice, să termin mai repede temele și să dau repede, să deschid ușa și să mă plimb și să ies afară. Pe vremea aceea copiii se jucau în spatele blocurilor, băteau mingea, jucau volei, jucau frunza, jucau ascunsa, se urcau pe blocuri. 9 pietre. 9 pietre, am prins, să ne jucăm, la început ne jucam cu păpușile pe un preș afară, toate fetițele din bloc. Eram mame, tăiam iarbă, făceam mâncare din iarbă, din nisip, din pământ. Probabil că copiii de astăzi nu mai împărtășesc astfel de activități, dar asta era distracția principală. Și ce aș fi făcut, primul lucru ăsta era, îmi terminam repede temele. Pe vremea aceea părinții noștri stăteau până târziu la servici și cum venea mama încercam să ies cât mai repede afară. În vacanțe ieșeam și singură, părinții erau la servici și noi cu cheia ieșeam, ne jucam în proximitatea blocului unde locuiam. Cam astea erau plăcerile din vremea aceea, știi bine? Îți amintești un moment așa din copilărie care te-a definit de-a dreptul? Poate un moment din copilărie, eram în vremurile acelea, care m-a definit, care m-a orientat așa spre bine și spre a ajuta, a fost când un coleg de clasă, eram undeva în clasele primare și a căzut și și-a spart capul. Și nimeni n-a vrut să-l ajute și m-am dus cu el la toaletă, la fete, și l-am spălat și l-am pansat. Și am încercat să ascundem lucrul ăsta pentru că am fi fost certați de învățătoare la momentul ăla, pentru că tot se întâmplau năzbătii. Și am fost așa un fel de cea mai curajoasă, că am avut curaj să mă duc și să-l ajut. Și atunci mi-am dat seama că în situațiile astea de criză, de mic copil, am putut să reacționez. Și m-am simțit bucuroasă că am putut să ajut și specială pentru că nimeni altcineva nu a luat inițiativa. Nu știu dacă m-a definit neapărat, dar ți-a rămas așa, ca și amprentă. Mi-a rămas, ăsta e un moment. Un alt moment care marca sărăcia vremurilor acelea și totuși diferențele sociale care existau și în momentul ăla a fost când unul din colegi pe vremea aceea să mănânci salam de Sibiu, să mănânci lucruri mai bune, ciocolată sau o portocală, erau lucruri rare. Unul din copii a venit cu o banană și am mâncat-o de față cu toată lumea, a aruncat coaja la gunoi și un alt coleg, tot așa, care provenea dintr-o familie mai săracă, s-a dus și a luat coaja și a lins coaja aceea de banană. Și atunci, cum să zic, a fost iarăși așa un moment în care eu am conștientizat că cât de puternică sunt eu totuși, că n-aș fi făcut gestul ăsta sau chiar dacă aș fi poftit sau mi-aș fi dorit ceva, n-aș fi dus până acolo. Nu m-aș fi nici n-aș fi cerut. Și cât de revoltat am fost pe băiatul respectiv și pe părinții lui mai ales. Pe cel care avea banană. Exact.
să vii la școală în momentele astea era așa ca cum să zic? Mai mult decât o aroganță. Exact, da. Și m-a întristat, gândește-te că până la momentul ăsta mi-l amintesc. A fost așa o revoltă interioară, mai ales din contextul ăsta în care nu se găseau lucruri, nu aveai lucruri. S-au schimbat, Adriana, doar obiectele, Da, dacă probabil. mă întreb pe mine, căci acum sunt copii care sunt tratați aproximativ la fel, unii care vin cu aceeași pereche de încălțări de la începutul anului până la sfârșitul anului, poate uzați, poate cât se poate de obosiți, cu ghilimele de rigoare, iar alții vin cu încălțări care costă cât un salariu întreg. Și te întrebi cum se face. Păi se face în așa fel încât noi, părinții, putem să facem ce vrem noi și să alegem să ne trimitem copiii la școală. Am avut un caz și nu știu dacă l-am mai punctat vreodată într-un episod aici, un copil la liceul Mircea, copil de medici, cu o situație financiară foarte bună, după primele săptămâni a vrut să renunțe. Pentru că era singurul din clasă care nu avea încălțări de care se purtau, nici nu are importanță, și a zis că el nu mai merge la școală, dacă nu, pentru că râd toți de el. Știi ce s-a întâmplat, nu? Ori părinții i-au cumpărat și lui Adidas. I-au cumpărat ca să poată să continue unde intrase cu o notă extrem de mare. Mă bucur că nu mi se întâmplă lucrurile astea. Copiii mei nu sunt niciunul la Mircea, pentru că vocațional nu au ales, cea mare, Sofia. Dar mă bucur că fata mea este altfel. Am învățat-o că valoarea unui om sau valoarea noastră nu stă în haine sau în pantofi sau în firme. Corect. Și este puțin mai trendy, așa îi plac lucrurile care sunt diferite și care de obicei nu sunt atât de scumpe. Da. Nu știu dacă se va schimba, dar... Dacă n-a făcut-o până acum, cu cât începe să conștientizeze niște lucruri și să vadă cum stau concret lucrurile fără să vină din exterior informația, îți spun eu că nu mai are de ce să o facă. Hai să ne ducem un pic vreau să închei treaba asta cu copilul și cu copilăria, dar nu înainte de a face un exercițiu de imaginație și a ne spune că dacă te-ai întâlnit cu tine astăzi, având 10 ani, ce ai simți și ce ți-ai spune? Mai știi cum era la 10 ani? Prin clasa a 4-a, nu știu dacă era atunci când îl curățai. Pentru că la 10 ani este una din puținele petreceri pe care mi le-au făcut ai mei când am împlinit 10 ani. Și îți dai seama că lucrurile astea se țin minte pe vremurile acelea și nici după aceea nu pot să spun că am avut parte de aniversări cum este acum, iar la 10 ani într-adevăr am primit o petrecere cu copiii din cartier de acolo, așa că mi-amintesc lucrurile respective. Încercam să fiu așa relativ cochețică pe cât puteam la vremea aceea, dar împrumutând din lucrurile mamei. Și ce mi-aș spune? Mi-aș spune să merg pe același drum, pentru că să știi că întotdeauna am știut ce vreau să fac mai departe. Am avut propriile mele decizii de la început și mă bucur și mă felicit și le mulțumesc părinților mei că m-au lăsat. Dat voie să mi-au dat voie să am alegerile mele. Poate mi-aș fi dorit să fiu un pic mai liberă, nu știu cum să-ți spun, pentru că erau multe constrângeri când ești fată și când ești singură. Erau și vremurile, dacă mă întreb pe mine, și cred că generațiile noastre toate am trecut pe acolo. Corect. Cu plăcuța în spate, să nu ne faci de râs. Corect. Dar mi-aș spune asta, să merg înainte. Poate m-aș sfătui să fiu... Eram timidă, eram emotivă, poate mi-aș da o lecție mai devreme decât cea pe care am învățat-o, adică târziu, după ce am terminat liceul, să fiu mai îndrăzneață, să am, cum să-ți spun, curajul să-mi spun punctul de vedere, lucruri pe care la vremea aceea nici educația părinților nu ne ajutau. Corect, și la școală nici și atât. la școală nici atât. Nici exact. atât. Și să ne întoarcem la ce ai punctat mai devreme vis-a-vis de alegerea drumului. Când ai știut sau când ai simțit că medicina este drumul tău? Să știi că de curând mi-am reamintit când și aș putea să spun cu exactitate. Am primit de la o
colegă de școală generală, colegă de liceu, prietenă cu care am rămas în relații și acum, o salut pe Mihaela Neagu pe această cale, mi-a trimis, la vremea aceea erau la modă, se numeau oracole, un fel de jurnale, așa, în care scriai în clasa 8-a, răspundeai la niște întrebări și spuneai gândurile tale. Și acum câțiva ani, vreo 3-4, mi-a trimis ce am scris în oracolul respectiv. Și acolo, la întrebarea ce dorești să devii când ai să fii mare, ceva de gen, am scris că eu vreau să mă fac medic, deci de atunci știam ce vreau să fac. Am avut o relevație, că nu mi-aminteam că la 14 ani înainte să dau la liceu, acolo în următoarea întrebare este la ce liceu vrei să dai, că se dădea admitere. Am avut o revelație că nu mi-aminteam că la momentul ăla, la 14 ani, eram atât de hotărâtă. Da. A fost o alegere clară a ta, fără să fii îndrumată, împinsă de către ai tăi? Bănuiesc că ai tăi nu sunt medici. Ba da, tata a fost medic, nu mai este printre noi. A fost medic stomatolog, culmea, la fel cum sunt și eu. Deci eu am ales medicina, dar stomatologia m-a ales pe mine, pentru că la momentul acela eu am vrut să mă fac psihiatru. Și îmi plăcea în clasa 12, am citit foarte mult Freud, Jung, am citit multă psihanaliză, multe lucruri paranormale, mă interesa foarte mult viața după moarte, eram așa pasionată de lucrurile acestea, multă filozofie am citit, în clasa 12 se studia filozofia și acum, da, mai puțin. Am citit mult și atunci îmi plăcea partea aceasta și mi-am dorit să dau la medicină și să mă fac psihiatru. Doar că n-a fost să fie așa, la momentul acela dădeam la medicină și stomatologie era o secție și se aluneca la fel ca și farmacia și de la medicină, primii intrau la medicină, la stomatologie, apoi la farmacie. Și n-am avut medie la momentul ăla, cred că la câteva sutime am alunecat la stomatologie. Și apoi am stat și m-am gândit, o parte din prietenii tatălui meu care erau medici, bă, ce cauți tu la psihiatrie? Du-te la stomatologie, că termin mai repede treaba, ai să intri pe meserie. Nu, să știi că la momentul ăla nu se punea problema chiar așa, dar zicea, l-ai pe tatăl tău, o să te învețe. Și am intrat, mutările acestea se făceau după anul întâi de studii, puteai să te transferi, să dai niște diferențe. Iar după anul întâi de studii, decizia a fost să nu mă mai mut și să rămân aici. Și de asta spun că stomatologia m-a ales pe mine. Așadar ai ales tu medicina, dar stomatologia a fost cea care te-a ales. Da, hai să ne spui, uite, pentru că ești o femeie extrem de ocupată și prinsă în mai multe decât în cabinet. Cum arată o zi reală din viața ta, Adriana? Dacă este o zi a săptămânii, avem două părți. O parte în care mă duc la serviciul meu de bază, unde lucrez cu pacienții cu dizabilități și cu beneficiarii Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului. Aici vorbim de copiii care sunt în centrele de plasament și cei care sunt în asistență maternală. Apoi, aproape în fiecare după amiază mă duc la mine la cabinet, continui programul. În general până la 6-7. Dacă am în program o ședință sau o altă activitate, încerc să-mi ajustez programul în așa fel încât să ajung acolo. Sâmbăta și duminica, în general duminica rămâne pentru familie, sâmbăta încerc să mai petrec, să mai fac ceva activități pe asociație, dacă mai am ceva comisioane de făcut sau lucruri care trebuie făcute, încerc să le fac sâmbătă în prima parte a zilei. Povestește-ne puțin despre asociația ta. Asociația Sofia Tomitan este al treilea copil al meu, așa îmi place să spun, pentru că poartă numele fetiței mele cele mari, Sofia, și am înființat-o efectiv în aceea zi în care l-am născut pe Bogdan, cel de-al doilea copil al meu. Ce pot să-ți spun e că prima dată am gândit-o, am făcut foarte multe activități de formare profesională și am lucrat mult pentru alții, în diverse proiecte. Și la un moment dat am zis, de ce să nu fac eu lucrurile astea pentru mine? Și în același timp făceam și foarte multe activități caritabile care le făceam așa, neorganizat. Mai cu două prietene, mai duceam ceva la biserică, mai se agăța un caz din perspectiva asta politică, însă nu aveam instrumentele să le facem mai corect și mai bine.
Și atunci am zis să îmbin lucrurile acestea două și dau drumul la asociație. Și suntem în al 11-lea an de activitate. Nu sunt poate lucrurile la fel de la superlativ cum ar putea să fie sau cum fac alții. Însă le-am făcut cu inima deschisă, le facem în continuare. Cei care s-au adresat și ne-au cerut ajutorul și-au găsit poate o soluție alături de noi. Nu-mi propun să devină jobul meu principal, ca să spun așa, dar e un job auxiliar care îl fac cu plăcere. De ce politică și când? De mult. Adică ai avut marele curaj să intri într-o zonă unde bărbații, spun ei, e locul lor? Este și nu este, dar politica m-a ales pe mine. Aici am o poveste drăguță, eram studentă să ne spui, ia să vedem. Și pe vremea aia toată lumea căuta distracții. Dacă se puteau distracții gratuite, îți dai seama că așa era situația. Nu, și dar studenții n-aveau unul surse și dintre resurse. colegii și prietenii Așa. mei, la momentul ăla coleg de-al meu, era mai mare, erau Liga Studenților Mediciniști, organizau diverse serate. Unul dintre acești domni era în organizația de tineret a Partidului Democrat la vremea aceea și organizau niște serii de tineret într-o celebră discotecă din acea vreme, Enigma, dacă îți spune ceva. Ei, cum să nu? Păi era pe vremea noastră, că nu erau prea multe, nu? Și a zis, măi fetelor, vă invit, vin eu, vă iau, vă duc, dar haide faceți o adeziune la partid aici că mă ajutați, că am nevoie la organizația de tineret. Deci erai deja când erai studentă. Da, eram anul 4 de facultate, cred, cam așa. Sau anul 3, 4, acolo. Lucrurile astea se întâmplau în laboratorul de informatică. La vremea aceea, internetul nu era la nivelul ăsta. Nu era la nivelul ăsta și nu aveam nici acasă. Acasă trebuia să ții ocupată linia de telefon fix. Doar că universitățile aveau o rețea și acolo existau calculatoare, puteai să te duci să stai mai mult după cursuri, să-ți faci și research pentru diverse lucruri pe care le aveai de făcut. Și lucrurile astea s-au întâmplat acolo. Și am făcut o adeziune. Bineînțeles că asta era undeva în iarnă, nu am ajuns la discoteca aceea, că m-am îmbolnăvit. Prin urmare, am ratat ocazia asta. Dar adeziunea s-a dus unde trebuie și peste ceva timp, cred că aproape un an a trecut, primesc un telefon și mă întreabă o doamnă dacă nu vreau să vin la o întâlnire, că sunt arondată zonei în care locuiește ea și m-am dus la o întâlnire. De la o întâlnire s-au făcut mai multe, de la mai multe am ajuns să candidez în biroul local al Partidului Democrat de atunci, am ajuns să candidez pe lista de consilieri, bineînțeles noi fiind tineri eram așa mai la coada listei, apoi am ajuns să candidez la organizația de femei în biroul municipal și să spun așa am avut o ascensiune, am avut-o și n-am avut-o pentru că la un moment dat am avut câteva întreruperi fiind copii, întreruperile acestea nu mai poți să activezi la fel cum ți-ai dori. Am rezistat eroic până apoi a fost Partidul Democrat Liberal, tot felul de fuziuni pe care le-am avut până în 2016, care m-a găsit la fuziunea cu Partidul Național Liberal la președinția organizației de femei. Am fost într-o coabitație cu colega de la PNL, după care au fost alegeri, iar eu am câștigat organizația municipală. Am avut, cred că, un mandat, 2, iar în 2022 am candidat la președinția organizației județene. În 2016 am intrat și pe lista de consilieri și am fost consilier local până în mandatul din 2020 și în 2020 am intrat în mandat. Ajungând în 2020 am renunțat la poziția de consilier și am ocupat o poziție de director executiv. Fiind în incompatibilitate, a trebuit să renunț. Cam ăsta e pe scurt parcursul politic până în prezent. Și ne întoarcem așa puțin, că ne plimbăm prin toate. Spuneai că ți-ai fi dorit tare mult să faci psihiatrie, dar uite că, vezi tu, te-a ales stomatologia, dar nu te-a așezat într-un loc întâmplător, ci te-a așezat acolo unde tu să faci lucrul ăsta pacienților cu dizabilități. Ce te-a marcat cel mai mult în lucrul cu acești pacienți? Pentru că ei sunt speciali? Sunt speciali, sunt și nu oricine poate să facă asta. Altfel și managementul de lucru trebuie să fie un pic diferit.
Nu pot să spun că m-a marcat neapărat, pentru că fiecare situație e o situație diferită. Cum să spun, m-a marcat, hai să-ți spun, primul pacient pe care l-am avut. Știi, la început am avut parte așa de o ușoară anxietate, pentru că intri într-un domeniu nou și nu te pregătește nimeni pentru lucrurile acestea, dar nu există la momentul acesta cursuri speciale. Mă gândesc, chiar am o colaborare cu cineva și mă gândesc să fac o formare în care să îi învățăm pe colegi să lucreze cu pacienții cu dizabilități, pentru că eu lucrez cu persoane care sunt instituționalizate, dar pacienți cu dizabilități sunt din ce în ce mai mulți în viața de zi cu zi. Și atunci trebuie să știi că există un management diferit al lor. Primul pacient pe care l-am avut, în momentul în care vin cu dosarele, iar tu ai posibilitatea să studiezi diagnosticele, să vezi tratamentul și să ai o oarecare idee despre istoricul lui medical. A fost un pacient foarte drăguț, cooperant, doar că vârsta pe care o avea, el avea în jur de 40 de ani, se oprise undeva cam la 9 ani așa. Și era foarte drăguț, pentru că îmi tot repeta: sunt cu minte, mami, sunt cu minte, mami, eu o să stau cu minte. Și într-adevăr a stat cu minte, spre bucuria și spre satisfacția mea, pentru că ai putut să lucrezi. Am putut să lucrez. Și să știi că de multe ori copiii aceștia sau pacienții aceștia sunt mai liniștiți de multe ori decât poate un copil. Vorbim de copii, nu de adulți, pentru că adulții, dacă au retard, îi asimilezi tot cu mintea unui copil. Să știi că de multe ori sunt mai cuminți și mai cooperanți decât copii, da, care realmente nu au probleme, dar sunt extrem de răsfățați, sunt extrem de, cum să zic, educați poate prost de părinți, pentru că există mentalitatea asta în care speriem, nu știu cum am putea să dezvățăm părinții să sperie copiii cu doctorul, cu injecția, și mai ales cu stomatologul, pentru că ei la rândul lor au fost speriați și transmit trauma. Copilul nici nu a ajuns la tine și e deja traumatizat doar de ceea ce îi spune părintele și de pregătirea pe care o face de cele mai multe ori prost. De asta spun, nu pot să spun că m-a marcat neapărat un pacient cu dizabilități. Am avut pacienți din alte zone veniți care m-au marcat. Îți vine unul în minte acum? Sau o poveste a unuia? Povestea unora sunt copii cu dizabilități nediagnosticate, cu care am lucrat aproape 15 ani. Am fost medic școlar la Năvodari. Și acolo veneau pacienți pe care la momentul acela, să știi că nu știam ce înseamnă autism, ADHD, nu aveam habar. Vorbesc de 15 ani în urmă, dar am în minte două fetițe. Una care venea cu bunica și care avea un comportament puțin diferit, în sensul în care, să știi că la doctor nu vine nimeni și nu te îmbrățișează, da? Și mă îmbrățișa și puneam foarte multe întrebări. Și avea un comportament puțin diferit. Atipic. Da. Am încercat să vorbesc cu bunica și să-i spun că ceva nu e în regulă și să apeleze, dar a negat. Copilul acesta stătea cu bunica aproape de când se știe, părinții erau plecați din țară la muncă în Italia. N-am avut succes, n-am reușit să o conving. Pacienta era relativ cooperantă, iar cea de-a doua, tot așa, o fetiță care era diagnosticată și care venea singură și care ceream acordul părintelui la vremea aceea prin telefon. Da, vorbeam cu mămica înainte, îi spuneam că a ajuns, îi dădeam noi telefon. N-avea telefon copilul. Îi făceam ce are de făcut. Să știi că suferea, o durea, plângea. Stăteam cu ea după aceea, încă vreo oră. Sunam înapoi să spunem că... Da. Și fetița asta se ducea, cred că câțiva kilometri pe jos înapoi acasă. Și să știi că de cele mai multe ori le-am adus haine de acasă, periuțe și paste. Pe vremea aia mai primeam ceva sponsorizări și puteam să le dăm. Le dădeam hăinuțe, alte dăți le dădeam să mănânce. Da, pentru că întrebai, venea de la școală, ai mâncat ceva? Nu. După intervenție, 2 ore, nu putea mânca și atunci le dădeam mâncare. Deci acolo să știi că într-adevăr am conștientizat că chiar erau comunități care aveau nevoie. Pentru care, îți dai seama, părinții trimiteau, nu aveau nicio soluție. Părinții veneau la 4, jumătate, 5, copiii aceștia nu puteau fi însoțiți niciodată. Lucrurile acestea nu prea se mai pot întâmpla acum, pentru că rigorile au apărut și în meseriile noastre, trebuie să cerem acord, trebuie să fie însoțit, exact. Absolut, dar să știi că, uite, am făcut lucrurile astea și mi-au rămas în minte copiii aceștia
Și o să-ți mai spun altceva, că după ani eu am plecat de acolo de ceva vreme, am plecat în anul 2021 și acum cred că un an sau doi după mine alerga pe stradă unul din copiii care o fată, da, care a venit și mi-a spus că nu vă amintiți de mine. M-am uitat așa în ochii, ba da, zic că mi-amintesc de tine. Sunt Maria. Vă rog frumos, zice, v-am căutat pe Facebook și v-am cerut prietenia și nu mi-ați acordat-o. Vă rog frumos să mi-acordați prietenia pe Facebook. Știți cât de mult și m-am îmbrățișat, îți dai seama, pe stradă a fost așa un șoc. I-am acceptat prietenia, îmi comentează acum de câteva ori, dar nici nu știi ce bucurie este asta. Apoi să m-au căutat adulți. Și m-au căutat și mi-au zis că ei vin în continuare la mine. Nu sunt foarte mulți, că nu toți își permit. Ăștia sunt câțiva care și-au permis să mă caute și să mă găsească. Dar asta este bucuria, să vină la tine, îți dai seama, să fie copii de 6-7 ani și acum sunt adulți. Da. Lucrurile astea te marchează și mă gândesc că munca mea acolo, uite că n-a fost în zadar. Că la un moment dat, să știi că aveam impresia că zădărnicești așa, că nu ai o satisfacție, că în general copiii îmi veneau cu situațiile la limită, în care de multe ori nu mai puteam să salvez dinții respectivi sau trebuia să fac extracții sau prevenția nu exista. Și la un moment dat aveam impresia că fac munca în zadar, cum spuneam unui coleg meu, dacă n-am făcut la drenaje și dacă n-am văzut la abcese, dar asta fiind stadiul evoluției la limită al dintelui, da? Și atunci am avut sentimentul ăsta, dar acum după ani când mă întorc zic n-a fost în zadar. Absolut. În inima și în mintea copiilor ăștia am rămas. Cu siguranță și exact ce spuneai, a lucra cu cei care suntem, cu ghilimele, fără ghilimele, întregi, că întreg e greu să fie așa de la cap la coadă, cred că o poate face oricine și când am discutat la telefon amândouă ți-am și spus, a lucra cu cei cu nevoi speciale este într-adevăr mai mult decât vocație, este artă în sine, iar tu ai făcut lucrul ăsta și este imposibil să nu fi lăsat urme. Așa cum îți spuneam și acum, nu mi-am dorit. Nu mi-am dorit să ajung aici. Universul și circumstanțele au făcut, pentru că la un moment dat cineva mi-a spus că este acest loc de muncă și că este, în fine, mai bine plătit sau plătit mai bine pentru că tocmai că... Și am spus, nu mă interesează. Zic sincer, nu este vorba despre bani. Nu. Și numul ăsta undeva în univers a transmis și a zis ok, n-ai vrut și lucrurile s-au întâmplat să ajung acolo, în această circumstanță de situații. Probabil că trebuia să fac și asta. Cu siguranță, da, cum probabil spun că mereu, undeva acolo trebuia să... Nimic la voia întâmplării. Nimic, suntem aleși la locul potrivit, în momentul potrivit, în locul potrivit, așa cum spuneam. Dar nu ți-a fost suficient politică, nu ți-a fost suficient medicină și ai mai ales să mergi și în această zonă de educație. De ce ai simțit nevoia să faci și asta? Și când? Să știi că nu cred că am simțit nevoia. A fost o circumstanță în care am avut oportunitatea să particip la mai multe formări. Una dintre ele, la un moment dat, a fost de a face cursuri de formator undeva în 2005. Și l-am făcut și l-am lăsat acolo. Am zis, ok, să fie. La un moment dat am ajuns tot așa într-o situație în care lucram la Direcția de Sănătate Publică și veneau din partea Ministerului Sănătății niște proiecte. Erau primele proiecte pe fonduri europene care intrau în exercițiul 2008-2012, cred că acolo era. Și cereau ca cei care erau o listă de specialiști pe diverse domenii să aibă cursul ăsta. Și nimeni nu știa. Am zis, dar eu am cursul ăsta, eu l-am făcut, zic. Eu pot să aplic. Bineînțeles, am aplicat, ideea e că n-am mai intrat în proiectul acela pentru că între timp s-a făcut o reorganizare administrativă, iar directorii de deconcentrate erau funcționari publici, iar eu am ținut și țin în continuare foarte mult la ceea ce sunt și la statutul de medic și eram incompatibilă. În momentul în care devii funcționar nu poți să ai și o profesie liberală și am decis să nu merg mai departe pe acea cale. Dar cursul de formator în momentul ăla mi-a deschis capul în contextul în care cei care intrau în proiectele astea și vreau să aibă activități de formare. Și am început să caut și m-au găsit, eu am găsit, ei m-au găsit și am început să intru pe aceste proiecte de formare. Apoi am colaborat ca și formator pe în diverse domenii conexe cu sănătatea și am predat. Apoi
în acea perioadă am devenit și evaluator de furnizor de formare profesională și din perspectiva asta e și aici o comunitate. În momentul în care ești evaluator, iei contact cu furnizorii, ai posibilitatea să intri și am fost în câteva proiecte. Nu vreau să fiu ipocrită, la momentul acesta, la proiectele acestea formatorii erau plătiți un pic mai bine decât media și am făcut-o și ca nevoie. O să-ți spun de ce, pentru că în cabinet banii se câștigă într-adevăr, dar se câștigă un pic mai greu. De ce? Pentru că lucrezi 1 la 1. În formare lucrezi 1 mai mulți. Și atunci beneficiile financiare erau mai bune la momentul acela și aveam nevoie de un venit mai consistent. De ce? Pentru că fetița mea, eu nu am stat, fac o paranteză, nu am stat niciodată acasă, nici după copilul mare, nici după copilul mic. M-am întors înapoi în câmpul muncii. În perioada aceea, concediul de creștere a copilului era foarte prost plătit și zic sincer, anii nu mi-am permis. Da, asta este realitatea. Și am mers în continuare la cabinet, în continuare la servici, cu copil mic care trebuia să meargă la creșă sau la grădiniță. N-am avut nicio șansă, să știi, la momentul acela cu Sofia să intru la creșă. Și atunci singura soluție... Adică n-aveai loc. Da, nu am avut loc. Și nici relații. Ba da, am avut relații, doar că n-aș vrea să sune urât. Pur și simplu nu mi s-a părut corect ceea ce trebuia să dau la schimb în urma acelui loc. Da, și atunci am decis să nu. Am zis mai bine mă duc într-o grădiniță privată. Și abia începuseră să apară. Și am văzut o grădiniță, am fost și am vizitat o grădiniță privată care era wow, care abia se deschisese și am zis aici trebuie să ajung și eu să-mi duc copilul. Numai că la momentul acela taxa era 1000 de lei. Vorbim de anul 2010. Așa. Erau și bani. acum sunt bani și atunci erau. Și atunci am zis, trebuie să găsesc o soluție și trebuie să fac rost de niște bani, fără multă muncă și fără să-mi ocupe foarte mult muncă. Din punctul meu de vedere, să știi că a învăța, a forma, pentru mine este o plăcere, nu este o activitate care să însemne stres. Și atunci, pentru mine, lucrurile erau mai ușoare. Da? Și am zis, ok, fac lucrul acesta și am găsit soluțiile și am dus-o pe Sofia la acea grădiniță, apoi l-am dus și pe Bogdan. La un moment dat pe Sofia a trebuit să o scot și este unul din marile mele regrete, pentru că în ultimul an de grădiniță al Sofiei n-am mai putut să manageriez. M-am mutat din zona care era aproape de grădiniță și mi s-a părut că e mai ușor să o mut undeva mai aproape, dar am făcut o mare greșeală. Și le spun tuturor să nu-și mute copiii de la un an la altul, să nu-și mute din clasă, să nu-și mute din colectivități, pentru că este o traumă pentru copil și inevitabil și pentru tine. Dar așa am ajuns să fac formare, am descoperit că îmi place, am descoperit că e un lucru poate pentru care am mai mult talent, să spun așa, sau mie îmi face bine. Să mă conectez cu oameni, în general vorbim de adulți aici, și să fac cu acest schimb de idei și cu fiecare grupă și cu fiecare formare pe care am avut-o, am simțit că și eu mi-am îmbogățit cunoștințele, am cunoscut foarte mulți oameni și atunci cred că lucrul ăsta m-a ajutat să fiu altfel poate decât un medic în cabinetul lui, să am o altă viziune, să mă dezvolt foarte mult, pentru că asta ține de dezvoltarea personală. M-a ajutat să uit de timiditate, m-a ajutat să comunic foarte bine și să am și o altă perspectivă poate a vieții. Asta a experienței, nu doar a învățat din cărți, pentru că școala și universitatea ne învață că învățăm din cărți și ce scrie în carte e literă de lege. Da. Numai că după ce închidem ușa universității, începe învățarea propriu-zisă. Corect. Cum ai ajuns în zona asta de conducere? Ne-ai punctat câteva lucruri, dar este o zonă, așa cum spuneam, unde bărbații consideră că este locul lor pentru că ei conduc în general. Mă rog, vorba vine, că nu mai stau lucrurile chiar așa. Ce te-a surprins cel mai mult când ai început de-a dreptul să intri în zona asta și să conduci, pentru că sunt convinsă că lucrurile s-au văzut cu totul diferit în momentul în care tu ai ajuns acolo. Comparativ cu ce erau din afară. Vreau să spun că, paradoxal,
cu toate că sunt președinta organizației de femei, o să fiu foarte sinceră cu tine și o să-ți spun că cei care m-au promovat și mi-au întins au fost bărbații. Din perspectiva asta, am câțiva oameni cărora le datorez ascensiunea mea politică, pentru că nu sunt ipocrită și îți spun că dacă nu eram în politică nu aveam oportunitățile acestea. Sunt extrem de mulți oameni bine pregătiți, profesional poate de mii de ori mai bine decât mine, poate lideri mai buni, dar care nu au avut oportunitatea sau care nu au avut răbdarea să stea într-o structură, pentru că ca să ajungi la nivelul în care ești propus pe o poziție, trebuie să demonstrezi profesional, trebuie să demonstrezi și politic și trebuie să demonstrezi de 2 ori mai mult decât un bărbat, apropo de lucrurile acestea. Dar propunerile au venit de la colegi care m-au susținut. Prima dată am fost, când am ajuns pe poziție de conducere, aveam 31 de ani, eram foarte tânără și a fost foarte greu și îți spun cu mâna pe inimă că m-am dus fără să am habar de nimic. Însă lucruri pe care le-am făcut și pe care nu îl fac toți, în momentul în care am ajuns, am început să studiez foarte mult și am început să studiez legislație. Lucru extrem de complicat când vii de acasă. Și dintr-un alt domeniu? Să înțelegi. Domeniul era același, pentru că m-am dus la Direcția de Sănătate Publică. Adică aveam experiența lucrului în colectivitate, lucrasem ca stagiar în spital, lucrasem ca rezident, eram deja medic specialist, aveam un master. Deci în momentul acela, la 31 de ani, aveam lucrurile acestea făcute. Dar nu fusesem pe poziție de leadership. Și nu știam ce înseamnă să vrei să faci lucruri bune, însă să ți se pună frână. Nu cunoșteam legislație, nu cunoșteam resurse umane, nu știam ce e o balanță, un bilanț, un plan de achiziții, multe lucruri care aveau legătură cu administrația. Și le-am învățat acolo. Am stat și am cerut ajutor și am citit și am ajuns la un moment dat să înțeleg. Am realizat că am capacitatea asta, adică nu sunt chiar proastă, am capacitatea să înțeleg niște domenii conexe, adică chiar dacă nu eram juristă sau economistă, puteam să înțeleg pașii de bază, bineînțeles nu finețurile, că n-ai cum să te translezi și să fii jurist sau economist din medic, dar înțelegeam lucrurile. Și leadership-ul ăsta pentru mine a fost să încerci să înțelegi oamenii, să fii alături de ei. Nu cred că leadership-ul se face cu biciul, pentru că nu gândesc din perspectiva asta, cu toate că în multe domenii mulți așa încearcă să-și impună punctele de vedere. Mi s-a întâmplat ceva foarte drăguț, trebuia să prezint un raport care, apropo, nu-l scrisesem, nu-l elaborasem și mi s-a adus pe birou și mi-a zis: mâine la comisia cu tare, ăsta e materialul. Și am zis: păi zice, îl prezentați. Păi zic, cum să-l prezint? Pentru că zic, nu știu nimic despre conținut. La momentul în care îl prezint, îl citesc, că mi se va pune o întrebare, nu o să știu. Și zice, păi așa se practică. Păi zic, nu zic se practică. Mâine la ședință veniți cu mine și dumneavoastră prezentați, pentru că dumneavoastră l-ați făcut. Da, eu n-am nicio problemă, iar eu zic, nu îmi asum sub nicio formă munca altcuiva și nici ceva ce a lucrat altcineva, lucrarea ca așa. Și a fost un șoc, pentru că până atunci așa se practica. Și se practică, probabil, în multe locuri. Nu mi s-a părut corect. Unu, pentru că nu poți să-ți asumi activitatea altcuiva. 2, era această rușine mi-ar fi fost. Cum să prezint ceva, să mi se pună vreo întrebare și să nu știu să răspund. Mai fer este să te duci cu cel care a elaborat. Acolo unde pot să răspund și ținea de partea mea să răspundă, dar cel care a făcut materialul era fie acest document era legat de statistică. Habar n-aveam cum ajunsese la cifre, de unde le colectase, da? Adică puteam să încerc să învăț, dar orice întrebare suplimentară pe care mi-ar fi pus-o un profesionist, m-ar fi îngropat. Dificultate și oricum ar fi și mult mai rău dacă n-ai fi știut să gestionezi situația. Deci, am ajuns din perspectiva asta politică. Da? Nu ți ascund că am avut propuneri inclusiv indecente. Nu indecente, Doamne ferește, nu, să știi că nu. Nu, am avut propuneri recente, dar le-am refuzat pentru că în momentul în care ai ocupat o poziție sau ai ocupat mai multe, este mai ușor și știi despre ce e vorba și știi dacă e momentul să accepți sau să refuzi o provocare și dacă e momentul tău acum sau... Asta după o experiență, Adriana, în care ai experimentat de toate. A fost o experiență complicată pentru că, fiind foarte tânără, de multe ori mi s-a spus, nu chiar în față, că suntem proști, că nu știm, că nu știm ce semnăm, iar toate lucrurile astea te motivează să citești mai mult, să înveți mai mult, să știi cum să pui problema.
experiența apoi a urmat din perspectiva aceasta administrativă în care am fost consilier în opoziție. Și atunci în permanență trebuia să citim și să învățăm și să știi lucrurile, pentru că când ești în opoziție trebuie să aduci argumente contra și atunci ca să aduci argumentele trebuie să știi despre ce e vorba în proiectele respective. Și eu am fost în Comisia de Educație, Sănătate, Asistență Socială, deci m-am dus acolo unde am zis cât de cât am cunoaștere. Da. Am învățat și din perspectiva aceasta, pentru că n-am vrut să fiu doar o ridicătoare de mână și atât. Apropo de asta... Da, dar s-ar putea să fii și încurcat la un moment dat. Păi, știu că am încurcat, dar așa, cum să zic, așa evoluezi tu. Da? Dacă doar taci și spui da și n-ai niciun punct de vedere și nu pui nicio întrebare, degeaba ești acolo. Deci am făcut lucrurile astea. Au existat momente și cu certitudine cred că au existat în care te-ai simțit neputincioasă? Da, dar am găsit soluții. Eu personal eram neputincioasă, dar alții nu erau. Și atunci nu mi-am mai asumat eu problema. Am încercat diplomatic să dau cezarului, adică chiar dacă era ideea mea, chiar dacă venisem eu cu problema, nu mi-o mai asumam eu, se rezolva problema și altcineva și asuma meritele. Și am făcut lucrurile acestea, pentru că lucrurile acestea au fost niște lucruri bune. Iar cei de acolo știau că de fapt eu am mijlocit acea rezolvare. Și am avut mulțumirea că lucrurile s-au întâmplat, chiar dacă n-am fost eu în față. De multe ori n-am fost în față și nici nu puteai să fii întotdeauna tu în față. Deși erai cel care a construit oarecum. Vorbim de rezolvarea problemelor, da? Neputincioasă m-am simțit de multe ori și în viața privată și în viața profesională și în fața morții, ca să spun așa, m-am simțit neputincioasă, pentru că da, suntem doar niște oameni și rezolvarea nu e întotdeauna la noi. Vorbim acum și despre vulnerabilitate. Cine te vede este convins că ești femeia de fier care nu poate fi doborâtă, nu doare nimic la ea. Cum stau lucrurile la tine? Nu există așa ceva. Nu cred că există, cred că și, nu știu, figurile emblematice din istorie, cred că cu toții aveau o latură sensibilă pe care o arătau sau nu arătau sau pe care și-o dezvăluiau. Normal că fiecare dintre noi avem vulnerabilități, avem emoții, avem sensibilități, avem lucruri la care ne emoționăm și este normal să fie așa. Și e bine să fie așa și e Poți să te întreb, Adriana, când a fost ultima dată când ai simțit așa că te atinge ceva? Până la emoția cea mai profundă. Ce-ți vine în minte? Nu, ultima dată când pot să spun că am plâns ultima dată săptămâna trecută la un film pe care l-am vizionat la cinematograf cu doamna profesoară de muzică a băiatului meu și cu copiii mei și am plâns toți trei. Și mi se pare firesc și mi se pare, cum să spun, să-ți dai frâu sentimentelor, pentru că poate de asta suntem diferiți și de asta ne-a creat Dumnezeu așa, să putem să ne exteriorizăm sentimentele. Este și foarte important, pentru că dacă ni le ținem sub preș, la un moment dat s-ar putea să nu mai aibă loc. Dar poți să ne spui ce parte din tine a trebuit să tacă ca să poți construi tot ceea ce ai astăzi? Dacă a existat? Sigur că da. Tocmai că la început nu am știut să tac și este un dezavantaj. Mi-a trebuit mult să ajung la evoluția la care întâi gândesc și apoi vorbesc. Prima parte, să spun așa, gândeam și nu vorbeam și mă simțeam frustrată de lucrurile astea, că nu puteam să le exteriorizez, că mi-era frică, că aveam anxietate să-mi spun opinia. Însă lucrurile acestea toate vin odată cu dezvoltarea ta profesională, personală și încrederea absolută în tine, iar în momentul în care ai atins această evoluție, știi să filtrezi și știi când să vorbești și când să taci. Și trebuie să știi să asculți. Iarăși este un lucru pe care mulți nu știu să asculte. Să asculți, să procesezi și abia apoi să-ți spui punctul de vedere. De multe ori, bineînțeles că din perspectiva asta politică a trebuit să tac. Pentru că, cu toate că undeva acolo în minte, știi cum e, ai un semnal, trebuie să spun, de multe ori adevărul s-ar putea să facă rău, să-ți facă rău ție sau celorlalți, sau s-ar putea să te dezavantajeze. Nu pot să-ți spun că
am păstrat echilibru întotdeauna. Să știi că de multe ori revolta și, apropo, neputința asta de care spui, poate și din calitate de femeie sau și din calitate de nedreptățită, pentru că nu ți ascund. Sunt multe situații în care te simți nedreptățit. Am vorbit. De ce? Pentru că după atâta experiență, până la urmă, știi cum e, ce ți se mai poate întâmpla? Ok, să nu fii poate pe o listă sau să nu fii poate în top 3 preferate. Dar consider că am ajuns până la nivelul acesta de educație și de evoluție ca să pot să am curajul să-mi spun punctul de vedere. Și eu zic că e foarte sănătos. Acum, în încheiere, pentru că n-aș vrea să trecem peste aspectul ăsta, pe lângă toate cele menționate, medicină, educație, politică, rolul care te definește atunci când închizi ușa și ajungi acasă este acela de mamă și soție. Corect. N-am început cu clișeul ăsta pentru că știi că e un clișeu că sunt mamă, că sunt soție, că sunt mama eroină, că sunt soția. Nu, din contră, nu sunt nici soția perfectă, nici mama eroină, pentru că nu cred că există. Păi nu, dar învățăm în fiecare zi asta. Există femei într-adevăr mai dedicate familiei și copiilor, pentru că poate aici e punctul lor forte. Din perspectiva mea trebuie să existe o balanță și balanța asta nu cred că stând doar acasă cu copiii sau stând doar și punându-mi, nu știu, pe Facebook preparatele culinare pe care le fac, pe care apropo nu le fac eu, le face soțul meu, dar să știi că știu să gătesc. Nu cred că ne definesc sau te fac mai mamă, mai femeie sau mai soție. Acum să știi că n-am făcut lucrul ăsta foarte des, dar trebuie să-i mulțumesc soțului meu pentru că soțul meu m-a scos de acasă, știi, de acolo de unde, dintr-o anumită perspectivă, oricât ți-ai iubi părinții și copilăria, știi că într-un fel erai doar acolo tu și faptul că soțul meu mi-a dat voie să mă dezvolt și n-am avut niciodată să-mi spună, sau nu mi-a spus nu, dar mi-a spus să mă mai gândesc, dar mi-a respectat deciziile. Ți-a dat voie, de fapt, te-a lăsat. Să evoluez. Te-a lăsat, te-a îndrumat în sensul în care te-a însoțit. Și colegi, dacă soțul tău știe, dacă te lasă, asta cu te lasă e așa, și zic soțul meu și știe și mă lasă. De câte ori și-a dorit să știi că l-am implicat și în activitățile caritabile a fost cu mine. Și când am constituit asociația este și el membru fondator alături de mine. Și în activitățile politice vorbesc, a fost întotdeauna cu cele șoferul, cărăușul, cărătorul, da. Omul de lângă tine. Exact. A făcut toate lucrurile astea și îi mulțumesc acum, nu o fac foarte des, să recunosc. Ai ocazia. Și am avut și niște copii înțelegători care și ei sunt și ei în activitățile asociației. Sofia acum sunt mândră de ea, este și în clubul elevilor liberali, adică încearcă, nu înțelege chiar foarte bine cum stau lucrurile, dar spun acum un secret când au descoperit copiii mei că m-au găsit pe Google. Așa. Da? De bine. Și de bine și de rău. Așa. Știi cum e, dar important e că ești acolo, știi? Au venit așa și mai zic, mami, tu ești pe Google? Zic, da, mami, sunt pe Google. Să știi că zice, nicio mamă mi-a zis Sofia, să știi că mamele colegilor mei nu sunt și eu le-am spus că să știți că mama mea este pe Google și că mama mea este politiciană și o să fie primăriță. Zic, măi, Sofia, termină cu prostiile. Zic, mai. Era mai micuță atunci. Dar cred că nu îmi spun foarte des, dar cred că sunt într-un fel mândri de mine și m-aș bucura și ei să facă ce își doresc, ce simt. Fac ce își doresc, să știi. Este foarte important. Fac. În sensul în care Sofia și-a dorit latura asta umanistă și merge mai departe pe ea. Îmi doresc să știi să facă lucrurile așa cum vor ei, pentru că și eu le-am făcut. Și cred că sunt mândri de bine aici, vreau să ajung. Cu certitudine. Adriana, îți mulțumesc tare mult pentru această întâlnire și am convingerea că ne vom vedea, ne vom revedea și vom avea ce să luăm și să dezbatem, pentru că sunt atât de multe laturi ale tale, încât mi-ar plăcea să luăm câte una și să insistăm pe ea. Mulțumesc tare mult. Dragii mei, iată-ne la finalul acestei întâlniri. Așadar, după cum bine ați văzut, nu suntem doar ceea ce facem, suntem suma alegerilor, a emoțiilor și a modului în care ne ținem întregi. Astăzi, după cum bine ați văzut, nu am avut lângă mine doar un profesionist, ci un om construit cu sens.
Nu uitați, nu devii ceea ce faci, devii ceea ce alegi să păstrezi din tine în timp ce construiești. Pe curând!